România în direct cu Cătălin Striblea la Europa FM. Bun găsit, bine ați venit la cea mai importantă dezbatere din România. Nu vă ascund că emisiunea de astăzi va fi grea și că ea trebuie să ne pună la încercare și pe mine și pe voi. Astăzi Donald Trump pleacă din funcție și a ținut să ne spună la sfârșit că ceea ce a făcut el în acești ani este de-abia începutul, că ceea ce e mai bun din punctul său de vedere de-abia urmează și că lumea s-a schimbat fundamental. Și cu asta îi dau dreptate președintelui american. Dar azi nu vreau să-l judecăm pe Donald Trump. Mandatul său, ca al oricărui președinte, este plin de bun și de rele, de bune și de rele. El are un stil mai dur de comunicare, a jignit, a dezinformat, a lansat acuzații și teorii false de pe canalele sale sociale, până în punctul în care rețelele l-au izolat, l-au interzis. A fost suspendat de Congres de 2 ori și, deși într-un final s-a dezis de violență, nu i-a oprit pe atacatorii Capitoliului, care sperau să-l mențină în frunte. În același timp, a identificat soluții economice și geopolitice mai bine ca alții. Lasă o economie puternică, noi aici, în estul Europei, suntem la fel de bine apărați ca și acum 4 ani, poate chiar mai bine, și a spus lumii că avem o problemă majoră cu China și asta ne privește în mod direct, pentru că în relație cu China, cu toții avem de suferit. Dar aceasta nu este chestiunea cea mai gravă sau mai complexă. Marea moștenire a acestui președinte este că ne-a lăsat o lume în care extremismul nu mai este o rușine. A pus o grămadă de grupuri pe care societatea tradițională nu le admite la masa deciziei și mai ales a dezbaterii. A încurajat pe cei care susțin discriminarea, rasismul, xenofobia, a încurajat teoriile conspirației, a practicat teoriile conspirației, nu a îndepărtat minciuna și a construit adevăruri alternative, cum le-a spus. El este exemplul cel mai bun că se poate trăi într-o realitate paralelă și că orice mijloc poate fi folosit pentru atingerea unui scop. Poate veți spune, domnule, dar de ce ne interesează pe noi asta? Pentru că e acolo la ei. Pentru că lumea în care trăim s-a schimbat fundamental după acest model. Europa a avut parte de Brexit, făcut de același tip de mișcare. Noi aici avem un partid care, sub naționalism și conservatorism, ascunde o seamă de idei bizare și care vin să pună la încercare modelul pe care îl avem. Democrația clasică se confruntă cu probleme pe care nu le-a mai avut de 100 de ani încoace. Ridicarea unor mișcări construite pe ură și lipsă de colaborare e deja o realitate. Respingerea celor diferiți a devenit o modă. Trasarea de bariere, de granițe, ruperea legăturilor politice tradiționale e tot acolo. Divizarea și nu colaborarea au ajuns cuvinte cheie. Exemple. Când facem un spital, nu e important că-l avem, ci punem la îndoială finanțatorii. Când trebuie să regândim reforma școlară, suntem de acord, dar nu suntem de acord cu cei care vor să facă un pas înainte. Vrem să vaccinăm? Avem oameni în Parlament care spun că nu e bine. Suntem ocupați să construim niște realități sociale care nu există în loc să mergem mai departe. Discutăm, am ajuns să discutăm chiar apartenența noastră la diverse alianțe clasice, pentru că străinii sunt răi. Așadar, astăzi la România în direct o să dăm un examen foarte greu împreună, prieteni, și o să vedem în ce loc este societatea noastră clasică, democratică în acest moment. Vă dau întâi numărul de telefon 0372069599 și îl repet 0372069599. Este acesta începutul unei epoci? Sau domnul Trump a fost apogeul acestor mișcări și ele vor dispărea din momentul ăsta? Cât vor stărui, domnule, curentele astea pe care au puternice accente extremiste, dacă nu unele dintre ele sunt chiar extremiste, în societatea actuală? Și cum trebuie să le răspundem acestor oameni? Vreau să vă mai întreb ceva la fel de complicat și separat. Mai este democrația americană în aceste condiții un model pentru noi? Da? Adică atunci când vă uitați încolo, mai e un model sau poate alegem alte modele care sunt mai apropiate de gândirile noastre europene? Și cât succes o să aibă acest model în România? El este deja în Parlament, dar o să mai urce sau e o chestiune temporară? Și din acest moment putem spune, of, coșmarul a trecut, hai să mergem mai departe, să reparăm și să construim
și să ducem societatea acolo unde trebuie. Puteți să judecați pe domnul Trump dacă vreți. Astea sunt ideile emisiunii de astăzi. 0372069599. Vă aștept la România în direct și dau cale liberă lui Mihai să ne spună prima opinie. Bună ziua! Salut! Bine, atât de multe întrebări și aprecieri, m-am pierdut pe traseu de vreo 3 ore. Am încercat să mă regăsesc, mai greu, mai ușor. Mi-a plăcut faza aia cu nu-l judecăm pe Trump și ați început să-l judecați. Păi nu-l judecăm. Că a făcut, că n-a făcut, că a făcut, că n-a făcut. Și după aia revenim la noi. Nu știu eu dacă partidul ăsta nou, căruia acum în prezentarea scurtă nu i-a spus numele înainte de ora 1, i-a spus numele că ar fi AUR, ar putea fi identificat cu democrația din America, democrația adusă de partidul AUR în România. Nu știu dacă ține. Da, asta-i treaba fiecăruia. Unde ne aflăm noi în cazul de în situația actuală? Eu mă gândesc că ne aflăm destul de bine, încercând să mergem să consolidăm o așa zisă democrație românească de Dâmbovița, clasica noastră, în urma unor alegeri petrecute acum puțin timp în urmă, și la care, la aceste alegeri, românii și-au spus părerea. Problema, din punctul meu de vedere, dacă o pot numi problemă, este că atunci când cineva face ceva, un lucru, oricare ar fi el, indiferent, dacă îmi convine, este bun, dacă nu îmi convine, este socotit extremist. Serios? Am avut alegerile când a fost domnul Băsescu și s-a criticat și nu știu ce. Era bun, nu era bun, era bun că a ținut cât de cât în frâu economia, nu era bun că a adus zânzanie și ceartă între români, a luat ființă USL-ul împotriva tuturor legilor firești politice, partid de stânga, partid de dreapta, dar scopul, scuze, mișoacele, ca să-l îndepărtăm pe el, hai să facem și asta. Și noi nu suntem departe mai de acest model de democrație, pentru că și nouă ne place la fel. Dacă cineva spune un lucru și îl simpatizăm, suntem de acord cu el. Dacă altcineva spune același lucru, dar noi nu-l simpatizăm, suntem împotriva lui. Și ți s-a părut că au fost idei extremiste în politica din România, povestind așa lucrurile astea? Adică USL a fost o gândire extremistă? Adică seamănă cu, în vreun fel? Nu extremist, am zis că împotriva legilor firești ale politicii. Să pui la oaltă stânga și dreapta doar ca să-l determine să nu mai fie ales cu tare, asta mi se pare iurea, da. Dar n-am fost nimic extremist acolo, adică nu e nicio asemănare. N-am spus că e extremist. Nu e nicio asemănare cu ce trăim în aceste zile. Adică domnul Trump este... Nu, eu am zis că și la un moment dat, în politica românească, au fost acțiuni pe care acum nu cred că le-am mai repetat sau n-am fi de acord cu ele, dar la momentul respectiv, sub egida, scopul, scuze mișloacele, a aliat stânga cu dreapta pur și simplu împotriva lui Băsescu, pur și simplu. Ăsta a fost rolul alianței atunci. Că Băsescu era cel care aducea zânzanie și se certau oamenii între ei. Da, aici nu e vorba doar de zânzanie. Președintele Băsescu, în niciun caz, deși are comportamente asemănătoare uneori cu președintele Trump, nu a folosit dezinformări, nu a adus teoria ale conspirației, nu a adus grupări extremiste la masa discuției, nu a încurajat pe nimeni la violență. Cum toată lumea? De unde toată lumea? Adică de unde asemănă asta? Astăzi oricine. Uite, un exemplu, scuzați-mă. Când domnul Dragnea, înainte să fie închis, a făcut acea declarație, că, domne, nu se cuvine sau împotriva legii ca SRI-ul să furnizeze informații în dosarele DNA-ului, toată lumea s-a ofuscat și a sărit în sus, dar, domne, ce treabă are să nu mai fac rele? Nu, domne, SRI-ul să furnizeze, să fie pe ei, să îi terminăm odată pe corup. Bun, de acord. Când domnul Iohannis, acum 2-3 luni, parcă a zis același lucru, domne, SRI-ul să nu se mai bagi în treaba DNA-ului să furnizeze informații, bineînțeles că s-a spus, da, domne, președinte ale rezultate, serviciile să-și vadă de treaba lor. Deci, dezbaterea clasică a unei idei politice pentru numele lui Dumnezeu. Asta se întâmplă în politică, ce descrieți. Orice a făcut președintele Trump nu s-a întâmplat niciodată până acum. Despre asta e vorba. Sau modul în care AUR aduce niște... Cum? Chestiunile pe care le-ați văzut pe data de 6 ianuarie s-au mai întâmplat așa?
le punem în paralelă cu 10 august din România? Cum să le punem în paralelă cu 10 august din România? Nu le putem pune, nu. Vi s-a părut că cineva în piața atunci, aceea, în 10 august, a venit să dărâme, să intre în vreun guvern? Reluăm imaginile și vedem că intervenția jandarmeriei s-a bazat pe faptul că un grup de cetățeni au încercat să forțeze gardul să intre în guvern. Da. Da, și incredibil. Deci, teoria aceasta... Cum ar putea să compar protestul din 6 ianuarie cu cel din 10 august? Exact, atitudine. Președintele de atunci al României a susținut protestul, oameni, veniți, domne, și protestați, apărați-vă libertatea. Președintele Americii a susținut același lucru. Președintele Americii... Cred că sunteți într-o confuzie aici. Nu e adevărat. În timp ce, cum nu e adevărat? În timp ce oamenii ăia intrau în Capitoliu, președintele Americii a refuzat orice acțiune ca să-i împiedice pe oamenii. Și la noi, când românii erau bătuți de jandarmi și gazdați, președintele României a refuzat orice acțiune de a-i apăra. Ce voiați să-ți trimite alte trupe din... Că nu înțeleg. Ce îi reproșați aici, domnul Iohannis? Din potrivă, acolo era un ordin criminal. Cum ați putea răstălmăci așa realitatea pe dos? Păi este același lucru în serios? Acum. Incredibil. Da. Da, și cam ce României, tip Iohannis de valori apărau oamenii ăia? E același lucru? Domnule, eu vorbesc de acțiune. Care e acțiunea? Acțiunea acolo era un grup de 100 de mii de oameni pașnici și 1000 de oameni care creiau o diversiune, da? Da. Și dumneavoastră faceți comparație între ei. Adică... Între acțiunea președintelui de atunci și de acum al României, care la momentul respectiv nu a luat nicio măsură, nu a intervenit în niciun fel pentru a-i proteja pe cei 99.000 de români pașnici. Cum ar fi putut să facă lucrul ăsta? A încercat? Dar cum ar fi putut? Explicați-mi că vreau să înțeleg. Eu, nu e vorba că a încercat, dați-mi mecanismul. Eu în locul lui aș fi îmbrăcat orice geacă de orice culoare și m-aș fi dus acolo, în fața jandarmeriei, ca să se oprească să nu mai intervină. Păi atunci l-ați fi acuzat că încurajează protestele respective. Nu, îl apreciam că a oprit busculada și a oprit violențele. Foarte interesantă discuție. Așadar, revin la întrebare. Vă rog. Domnul Trump, sau mă rog, odată cu plecarea domnului Trump, se termină episodul ăsta sau e de-abia început? Eu, din punctul meu de vedere, nu cred că se termină. Mi-ar plăcea să-l văd candidând peste, nu știu, 4 sau 5 ani, cum au ei mandatele. Și atunci să văd câte voturi ar mai câștiga, ar mai primi din partea populației. Și atunci aș zice, da, domne, oamenii ăștia s-au înșelat acum 5 ani, în 2021, când l-au ales pe domnul Joe Biden, sau nu au avut dreptate. Istoria o să arate peste 4-5 ani să fie. Asta putem să stabilim la finalul mandatului domnului Biden. Mulțumesc tare mult. Totuși, pe președintele Trump l-au votat 70 de milioane de oameni. 70 de milioane de oameni, greu să zici cât se înșeală. În orice caz, comparația asta cu 10 august m-a lăsat bușbei. Adică, nu m-am gândit nicio secundă că cineva are minte că 10 august seamănă cu 6 ianuarie, începând de la scopuri până la dezvoltare. Salut, Marian! Bine ai venit la România în direct. Astăzi, la plecarea domnului Trump, vedem dacă acesta este un început sau sfârșitul unei mișcări de anumit fel. Salut! Bună ziua! Și senzația mea e că la nivel occidental sau în partea asta dezvoltată a Europei, sau cum spunem noi, civilizată, sunt frământări sociale foarte puternice. În unele țări au prins o voce foarte puternică, în Anglia și în special în Statele Unite ale Americii, în alte țări au prins o voce mai slabă. Franța, poate Germania, și la noi cred că sunt frământări în stat de vârf și ard mocnit. Acum, dacă o să prindă o voce, rămâne de văzut. Dar nu există trumpism. Frământările astea au cu totul altă cauză. Ele existau înainte să apară, asta este părerea mea, existau înainte să apară Trump. Doar că Trump este o voce, nimic mai mult. E o voce care încurajează... E o voce a frământărilor sociale care sunt acum. Haideți să vă spun ceva, lumea, după părerea mea, este într-o schimbare foarte rapidă. Sunt unii oameni care percep mai greu schimbările, reacționează diferit. Dumneavoastră îi numiți extremiști. Eu nu i-aș numi chiar extremiști. A spus mai devreme că 70 de milioane l-au votat pe Trump. Nu putem să-i numim extremiști.
Nu pe toți în mod evident. 70 de milioane l-au votat, dar... britanici. Nu putem să-i numim extremiști doar pentru că au ales altă cale sau alt drum. Iar naționalismul este ceva rău, pe când globalismul ceva bun. Nu prea... Ce vreau să spun în felul următor, că acest tip de mișcare și acest tip de politicieni au adus la masa dezbaterii sau la masa deciziei, că și asta e important, că în România i-am adus la masa deciziei, pe niște oameni care altădată în timpul democrațiilor stabile de tip occidental nu erau acceptați. Astea erau grupări marginale. La asta mă refer. Dar gândiți-vă că nu ei au creat problemele. Problemele sunt, erau, ardeau mocnit, doar că au găsit o voce mai bună, mai puternică, mai corectă, mai mincinoasă. Astea sunt de discutat. Dar probleme sunt. Și la noi în România sunt probleme sociale foarte, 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 foarte grave. Acum vreți ca oamenii, spre exemplu, să renunțe la 2000 de creștinism așa peste noapte? Nu se poate, nu este posibil. Nu e posibil nici de-am îndemnat. Schimbări care trebuie să producă în timp. Păi nu, a spus că oamenii trebuie să accepte schimbările, dar sunt unii oameni care le acceptă mai greu. Sunt lucruri care s-au sedimentat în societate de-a lungul a sute de ani, milenii, cum e cazul creștinismului. Să vedeți, în țările astea occidentale, care sunt și creștine de altfel, sunt probleme foarte mari și apar frământări în societate și între clase sociale. Nu se poate renunța cu una, cu două. Nu putem accepta, poftim, nu putem accepta modernismul, cum e numit el acum, atât de ușor. Dar de ce nu putem accepta că pentru aceste curente exista deja o reprezentare clasică, clară și corectă, da? Partide conservatoare, partide republicane, PSD la noi, adică existau forme de reprezentare decente și pentru acest om. Toate creștine. Haideți să vă întreb ceva, ok, renunțăm la creștinism, ce punem în loc? Doamne, nu știu, că n-am uitat în dezbatere. Păi nu văd pe nimeni ceva să... în loc. Nu păi văd că renunță problema, nimeni la creștinism. Nu știu de unde e chestiunea asta, că renunță ceva. Păi nu, de acolo pleacă totul, că naționaliștii sunt... Ce a spus Reasă mai devreme, dacă după ce terminați emisiunea o să fiți curios să ascultați, o să vedeți că au fost foarte multe lucruri pe care le-ați pomenit noastră și care au legătură cu morala creștină. Vreți ca oamenii să renunțe la 2000 de ani de credință? Vorba să renunțe de așa noapte. Ba da, asta. Iar globalismul, ok, de când e globalismul ceva bun sau de ce ar trebui toți să acceptăm globalismul? Doar pentru că ne spun anumite voci sau nu știu, că e bun? O secundă, n-am spus nici o secundă că cineva trebuie să renunțe la tradiții, că trebuie să renunțe... Acolo suntem, în punctul ăsta suntem. Nu, cum să fim în punctul ăsta? Cum să fim în punctul ăsta? Ceea ce am spus eu este că centrul trebuie... Să acceptăm transpismul? Și de ce catalogăm ca fiind extremist? Pentru că a dat enorm de multe dovezi de extremism și a adus oamenii într-o stare de violență accentuată și a renunțat la modelele democratice încurajându-le pe cele violente. Nu prea sunt soluții, nu prea sunt... Acum, nu sunt soluții. Nu, ai un partid de 70 de milioane de oameni cred într-o idee și tu ce faci? Încurajezi periferiile? Cam asta e ideea. Ceea ce vă spun eu astăzi e că decizia trebuie luată în centrul societății. Da, ascultate diverse curente. Da. Dar că e foarte grav când se petrece o chestiune de genul ăsta. Eu zic că nu e foarte grav. Istoria a mai trecut în așa ceva. Omenirea a mai trecut în așa ceva. Da. Acum să vedem în ce parte pleacă lucrurile. Și ce învățătură a avut istoria din toată treaba asta? Nu există 100 de... sistem perfect. Sistem de organizare perfect. Nu există. Dar echilibru există? Da, dar acolo trebuie să tindem într-adevăr, dar democrația... Dumneavoastră, sub un slogan din ăsta în care spuneți că vă ia cineva creștinismul, puteți să spuneți altor oameni care... Cum? Nu e chiar, și n-am zis că ni-l ia. Am zis că nu putem să renunțăm. Nu, am zis că nu se poate renunța așa peste noapte. Bun, și ce valori opuneți? Pe cineva care nu e creștin, cum îl tratați din punctul ăsta de vedere? Asta este problema. Care sunt valorile? Ce punem în loc? Dar unde punem în loc? De ce trebuie să punem în loc? Că nu v-a cerut nimeni să puneți ceva în loc. Trebuie pus întotdeauna în loc ceva. În locul cui? Că n-a luat nimeni valorile astea. Nu pleacă undeva ele. Ele sunt aici.
Doar ceea ce v-au spus unii oameni este să vă uitați mai cu atenție și la oamenii diferiți. Renunțăm la granițe și la state și la naționalitate. Ok, renunțăm la ele. Și nu puteți să renunțați la naționalitate. La granițe ați renunțat de mult din momentul în care v-ați dus în Uniunea Europeană. Vi s-a părut că e un lucru tocmai rău? Mergem pe ideea unitate în diversitate, nu ține. Nu ține, dar vă place când vă duceți în Franța și vă place când vă duceți în Franța și vă intrați fără buletin, nu? Sau doar cu buletin? Îmi place Franța pentru că e Franța, nu mi-a plăcea Franța pentru că s-ar transforma în Germania. Nu, dar vă place când munciți acolo, vă place când intrați acolo, nu? Da. Vă place să aveți libertate. Foarte bune, da. Am înțeles. Și atunci de ce le punem la îndoială? Libertatea de mișcare e una. Am înțeles. Ceea ce ne este propus astăzi e cu totul alta. Dar nu știu cine și ce altceva vă propune. Lumea vă propune globalismul care aduce câștiguri pentru unii și pentru majoritatea speranței. Globalismul aduce pentru unii câștiguri și pune pe unii într-o situație dificilă. E adevărat acest lucru. Dar asta e o problemă pe care trebuie să o tratăm cu echilibru. Așa și nu este. Se întâmplă din cauza globalizării. Și puțin, dacă îi catalogăm ca extremist, să știți că nu scăpăm de problemele astea. Chiar dacă spunem noi că sunt extremiști, oamenii sunt extremiști, dacă discredităm oamenii, să știți că nu scăpăm de lucrurile astea. Grupurile acelea numite Proud Boys în Statele Unite sau... Exact. Nu-l putem ascunde sub preș. Sunt ce fel? Sunt extremiști sau nu sunt extremiști? Nu pot să cataloghez eu acum niciun caz. Tocmai asta este greșit. Nu mai catalogăm pe nimeni și lăsăm așa și spunem la un dat... Asta înseamnă democrație. Am înțeles. Deci aceea este reprezentarea democrației. Păi, foarte asta tare discuția. Nu acceptăm extremiști, dar acceptăm minoritățile. Doamne, știți vreun minoritar? Adică știți vreun grup de stat de minorități care a luat cu asalt vreun parlament? Bine, nu sunt nici chiar copil să cred că nu se face lobby la nivel global. Lobby-ul e ceva decent și corect. Că există acțiune și rea... Depinde. Bine. Dacă okay, Maria. Se transformă în acțiune... Maria, mulțumesc că am stat mult de vorbă. Trebuie să mai facem loc și altora. Da. V-am zis că o să fie o discuție grea. Paul, salut, bine ai venit la România în direct. Am plecat de la plecarea președintelui Trump și întreb dacă acesta e apogeul acestui tip de mișcări, acestui tip de gândire, sau e, sfârșitul. Mă rog, e un nou început, scuze. L-am pierdut, știu că se așteaptă mai mult. Nelu, salut, e rândul tău. Nelu, ne auzim, salut. Da, vă salut. Salut, hai să o luăm ușor. Da. De la plecarea președintelui Trump. Te ascult. Da. Eu consider că s-a format deja un trend în acest sens. Au deja lideri în mai multe țări europene și consider că nebăgarea în seamă, ca să mă exprim așa, a oamenilor de, în care oameni care au altă cultură, sunt mult mai învățați, sunt mai deștepți, tot timpul îi va arăta cu degetul pe cei defavorizați de școală, de situațiile financiare, de zone și așa mai departe. Consider că nu este cel mai bun lucru și de acolo se nasc așa zișii extremiști, cum de altfel avem și noi un lider aur în România, care este într-un trend crescător. Da? Susțin teoria, este foarte adevărată. Foarte mulți oameni au avut de pierdut, au fost priviți în mod rău de către o elită a societății, au fost marginalizați și acum există o reacție. Cu asta sunt perfect de acord în ceea ce spui tu. Întrebarea este însă dacă în momentul ăsta ei își mai au voce, adică dacă vor continua să crească sau politica se va întoarce în matca ei dinainte, chit că, într-adevăr, așa cum spui tu, asta s-ar putea să fie parțial greșită. Depinde ce vor face. Și aici mă refer la România mea. România noastră.
Depinde ce vor face politicienii și guvernarea actuală în următorii 4 ani și cât de tare îi vor stimula. Și aici mă refer nu prin fonduri, prin ajutor social, ci prin modul de a ajuta să-și găsească un loc de muncă, să câștige, să fac un calcul corect și să câștige în așa fel încât să poată să-și întrețină familia, egal în ce zonă ești, să stimuleze companiile prin infrastructură, bineînțeles, de a duce mână de lucru potențial și așa mai departe, pentru a fi și ei, la rândul lor, să vadă că le merge bine ca și în orașele mari, unde eu din Timișoara alegi, ai de unde să alegi, te dezvolți profesional și așa mai departe și îți dezvolți capacitatea de a merge mai departe și de a gândi mai departe. Așa, e normal că în momentul în care stă într-o bulă a lui, al zonelor defavorizate, vine, vă dau un exemplu, acum nu vreau să arăt cu degetul spre biserică, dar uitați-vă de altfel de ce bisericile au foarte mulți etnoreași la slujbe și manipulează în diferite feluri. Pentru că ce spune preotul e sfânt. Da. Sunt de acord. Nu știu dacă toți manipulează. Adică, sigur că și biserica își transmite interesul ei și unele interese sunt legitime. Și mă aștept ca biserica să facă lucruri în concordanță cu credințele sale și într-un respect față de societate. Dar din câte îmi povestești tu, noi ca societate românească avem de parcurs un drum foarte greu înainte și foarte complicat, pentru că și la noi, ca și în alte părți, globalizarea și evoluția societății au pus în pericol aceste părți ale societății. Dacă ar fi să dai o soluție, una singură, pentru ceea ce urmează mai departe, care ar fi? Soluția, cum v-am spus și adineauri, ar fi să fie mult mai bine stimulați, mult mai bine informați și a nu se mai lăsa păcăliți. Acum o spun mai plastic, dar pentru că acolo este o pită de mâncat, ca să spun așa, în toate campaniile electorale, unde oricine vine și dezinformează și le spune ceea ce vor să audă și le spune pe limba lor. Să spunem și asta, pentru că toți politicienii vorbesc în vocabularul al politicianului, să zic așa, dar foarte mulți nu înțeleg anumite fraze exact. Sau degeaba le spune frumos și vorbesc frumos toți la televizor și spune că o să avem grijă de zonele defavorizate și așa mai departe. Ei nu văd altceva decât că nu se întâmplă și ei trăiesc în aceeași sărăcie și în aceeași mizerie și profesorii de altfel trec acum de la una la alta, trec copiii călimilă să nu-i lase curigenți în satele respective și așa mai departe. Și atunci e normal să se formeze un nucleu de gen și să vină un domn ca Simeon și să le spună pe limba lor că îi omorâm pe globaliști, în ghilimele, și noi vom face dreptate și vom ține cu țara noastră. Marele e lor... Fals. Mulțumesc tare mult! Marele merit al lui Trump și al lui George Simion, dacă vreți, este că reușesc să vorbească foarte, foarte simplu. Apropo de ce spuneai despre mesaje, președinta Comisiei Europene spune la un moment dat, după violențele din 6 ianuarie, că așa arată atunci când distribuția digitală rapidă a mesajelor de ură și a știrilor false devine un pericol pentru democrație. Ar trebui să înțelegem aceste imagini din Statele Unite ca un avertisment. Doar că cel care a fost în fruntea, să zicem, virtual în fruntea acestui protest, pleacă acum. Călin, bine ai venit! Salutare! Ești la... Bună ziua! Ești la România în direct. Bună ziua, vă mulțumesc frumos! În primul rând vreau să vă felicit pe dumneavoastră și un nivel foarte bun al ascultătorilor și o exprimare extraordinară. Părerea mea este că
fundamentele sau aliniamentul pe care se, de pe care se stabilesc valorile s-a schimbat. Deci nu mai avem bine, sacru, frumos, am trecut de eficient, randament și așa mai departe. Ajungem la esențial. Și atunci lumea s-a schimbat într-adevăr. În ceea ce privește prezența, să zic, stridentă a domnului Trump și a susținătorilor, e numai un cost de oportunitate, ca și în România. Acum a venit vremea să privim mai atent la acești oameni. Nu mi se pare nimic îngrozitor, nu mi se pare, dacă vreți o comparație, așa cum spuneați dumneavoastră, e greu ca să comparăm Statele Unite cu România, pentru faptul că acolo s-au dus, s-au ocupat Capitoliul, mă rog, violențe pentru ideea de libertate. Aici scandalul în stradă este pentru a mai obține ceva de la stat. Deocamdată slăbuțe scandalurile astea în stradă. Ultima dată când au ieșit românii de adevăratele în stradă, au făcut-o pentru justiție. Ăla a fost motivul. Doar că, doar că stând și cântărind și uitându-te la cele două tipuri de manifestări, cele de la București erau inspirate de măsuri reale pe care le puteai cuantifica și vedea cu ochiul liber, măsuri luate împotriva justiției, în timp ce cele de la Washington s-au construit pe un fundament care are măcar un semn uriaș de întrebare și pe deasupra au fost, cum să zic, falsificarea alegerilor, că de asta protestau oamenii aia, a fost respinsă în nenumărate curți de judecată americane. Deci e o diferență fundamentală. Locul pe care stau, adică unii oameni ieșeau pentru ceva drept, corect, vizibil, alții au ieșit pentru o minciună care li s-a spus. Da, așa arată, fără discuție, că dintr-un punct de vedere destul de larg aveți dreptate. Însă, poate eu am fost foarte general și nu m-am exprimat cum trebuie. Aș aduce în discuție principiul solidarității, care funcționează, mă rog, la nivel intim al societății, undeva, vedeți, nici domnul Trump, nici domnul Simion n-au venit în cuvântarea lor cu niște lucruri, nu știu, cum ar fi, nu știu, canibalismul, să dau un exemplu. Da. Deci lucrurile astea sunt în societate și ele, acum este momentul să vorbim despre ele și să vedem oamenii ăștia ce doresc. Eu pot să vă dau un discutăm despre solidaritate. Hai să facem o discuție despre Obamacare, care presupune o finanțare a unui serviciu medical universal pentru americani. În care vine domnul Trump și spune, adică republicanii vin și spun, stați puțin că nu e corect. Adică eu, muncitor american, muncesc de capă osul, că acolo nu e așa de simplu ca în România. Îmi plătesc asigurări medicale și eu, prin solidaritatea cu întregul popor american, cu întreaga societate americană, îi dau bani ca să-l scoată din sevraj pe X, Y, care nu muncește și care stă la colțul străzii și se droghează cu tot soiul de amfetamine, naiba știe, substanțe. Acum, vin și eu și vă pun întrebare, așa cum mi-a pus-o și mie cineva. Și îmi spune, ce, domn profesor, 41 de ani am plătit taxe, așa cum am putut eu. Și sistemul ăsta sanitar, cu mucigai, fără mucigai, așa cum am putut eu să-l susțin, este al meu, mi-l asum. Și eu am fost solidar. Dar zice, acum când este COVID, nu știu cum a fost zilele astea, 30% din cei din spitale nu au contribuit niciodată sau foarte puțin la sistemul sanitar. Păi eu să fiu solidar cu ei acum, dar ei n-au fost cu mine când au avut ocazia. Da, da? Îi înțeleg, deci, problema. Îi înțeleg problema, da? Și chestiunea de solidaritate noi putem să o punem la încercare în România. Și probabil că vor veni perioade în viitor în care vom pune cel puțin în chestiunea sănătății. Deci, asta încerc să spun, că e un cost de oportunitate pe care fiecare politician și-l asumă și-l arogă
În orice caz, a discutat numai despre Trump este o formă fără fond. Fondul este în partea Partidului Republican, care este un partid de toată stima. Nu, nu e cazul să discutăm. Așa. Aceste lucruri vor fi într-o continuă tensiune. Faptul că s-a putut mobiliza și ajunge aici, da, este datorită dezvoltării și politice și a mijloacelor de exprimare, respectiv calculatoare, rețele și a metodelor care să ia decizia, a venit moment să discutăm despre aceste extreme sau în afara societății. Asta e. Mulțumesc tare mult, Călin era, da. A venit momentul să discutăm despre acești oameni pe care președintele Trump i-a adus, asta și spuneam, la masa discuțiilor. Întrebarea este, domnule, din momentul ăsta vor mai fi la masa discuțiilor? Adică s-a prins cheag, sunt o parte care o să aibă cădere mare a societății? Sau din momentul acesta vor fi ignorați? Florin, salut, bine ai venit la România Direct. Bună ziua și bine v-am găsit. Salutări dumneavoastră și ascultătorilor dumneavoastră. Vis-a-vis de președintele Trump și de ceea ce se întâmplă în America, ceea ce o planetă întreagă a văzut, eu am câteva cuvinte de spus, dar vreau mai întâi să mă conturesc ca și poziție. Din punctul meu de vedere, în ultima sută de ani, președintele Barack Obama a fost cel mai slab președinte american. Da? Și în același timp, percep Partidul Democrat american ca un fel de partid socialist, un fel de PSD al nostru, iar Partidul Republican un fel de grupare de dreapta care în momentul de față conduce România. Partidul Democrat american, din punctul meu de vedere, este ca și în oglindă cu partea socialistă noastră, partea de stânga românească, este zona care controlează mult mai bine. E forțată comparația ta dintr-un punct de vedere, adică știi de ce? Comparația mea și punctul meu de vedere. Nu, dar să zic de ce e forțată. Poate din punct de vedere economic or fi acolo, dar din punct de vedere al diverselor credințe legate de, știu eu, religie, libertatea diverselor persoane, nu e nicio asemănare între PSD și Partidul Democrat. Aveți perfectă dreptate. Este o oarecare asemănare, nici de cum o similitudine. Adică nu sunt identice. Deci, PSD e un partid conservator tradiționalist, ceea ce găsești și la Republicani. Da. PSD este pe partea stângă, Partidul Democrat American este pe partea stângă, pe ambele le face pe partea stângă. Iar partea stângă înseamnă o putere mai mare pe zona sindicală, înseamnă o putere mult mai mare pe zona de mass media, de controlare a maselor prin mass media, adică este o zonă a lor favorită. Și o zonă mai mare a influenței asupra asistenței sociale și manipulării pe zona de asistență socială. Ceea ce s-a întâmplat în America, normal că vă dați seama, a surprins într-o cea mai puternică democrație, a surprins o întreagă planetă, dar problema este că are oarecare asemănare cu revoluția noastră din decembrie 89. Și asta vă spun de ce. Ne-am avut revoluție prin prisma oamenilor care au ieșit în stradă manipulați, dar am avut o revoluție confiscată de niște oameni care au manipulat-o. Ceea ce, din punctul meu de vedere, din punctul meu de vedere, a fost, deci părerea mea este că simțind slăbiciunea Partidului Republican cu Donald Trump, un personaj grobian, un personaj cu mari probleme cu mari carisme de educație, da? Dar dintr-un anumit punct de vedere economic pentru Statele Unite ale Americii, un președinte bun, da? Dar cu comportamente deplasate, jignitoare, simțind această slăbiciune, efectiv au lăsat totul la o parte și nu au făcut altceva decât politică strict pentru ei, pentru politicieni. Au manipulat, da? Oamenii nevinovați, ca să zic manipulați, au ieșit și au făcut dezastrele pe care au făcut, s-au manifestat dezastruos la Capitoliu, am văzut asta, dar efectiv n-au fost decât victime ale manipulării. Democrații n-au vrut altceva decât să-și maximizeze votul politic. Au un momentul de față Camera Deputaților, au Camera Reprezentanților, au președinția. Sunt convins că vor fi 4 ani sau mandatul lor va fi un dezastru. Vom vedea ce se va întâmpla. Dar eu, părerea mea, că democrația americană funcționa foarte frumos în condițiile în care o cameră era a democraților, o cealaltă era a republicanilor, erau lucrurile oarecum echilibrate. În momentul de față este ceva similar cu 2016 de la noi.
Dar sunt curios. Sunt un singur partid, a pus mâna pe tot și știu, n-am văzut ce s-a întâmplat. Înțeleg asemănarea ta. Vom vedea și sigur că îl vom judeca și pe Biden la momentul respectiv. Da. Deci, mai ai un minut la dispoziție. Vă rog frumos. Întrebarea e așa. Ceea ce am văzut, oamenii aceștia... Bun, am înțeles chestiunea cu manipularea și așa mai departe, dar sunt o grămadă de oameni care s-au regăsit în Trump. E momentul lor de acum înainte? Așa. Nu. America că a fost educată ca și jandarmi al planetei. Acești oameni care au mers prin diverse, foarte mulți americani, care au mers prin foarte multe teate de operațiuni, ei au mers acolo ca să împartă dreptatea, să facă dreptatea pentru planetă. Și poporul american, din punctul meu de vedere, așa a fost crescut. Asta i-a fost indus. Iar acești oameni au crezut că ei au venit, manipulați fiind, să facă dreptate. Dreptatea pe care au pătit-o și prin alte state pe această planetă, au venit să o aplice și în America. Pentru că am văzut foștii combatanți de prin Vietnam, de prin diverse războaie, au fost printre cei care au participat. Ideile lor sunt la început, cum spune domnul Trump? Sau acesta a fost? Deci este o oală care mugnește. Există acest fond al credinței în dreptate, în ceea ce fac ei, că este dreptate absolută, și este o oală care cocotește. Dacă nu va fi serios analizată și nu vor fi luate măsuri, pot fi manifestări mult mai rele. Există un fond și în America și cred că și în multe alte state. Mulțumesc tare mult! Asta a fost emisiunea de azi. V-am zis că e grea și că e menită să mă testeze și pe mine, dar și pe dumneavoastră. Și eu sunt susținătorul ideii de echilibru în tot ceea ce facem noi și în discuția și în dezbaterea și mai ales în decizia noastră politică. Asta este fundamentul principal al democrațiilor. Câtă vreme suntem cu toții reprezentanți la aceeași masă și dezbatem cu ajutorul unor lucruri pe care putem să le controlăm, sunt valabile și corecte. Când am depășit acest lanț, atunci apar problemele. Și da, cred că, așa cum spune președintele Trump, acesta este de-abia începutul. România în direct se încheie aici. Eu sunt Cătălin Striblea. Vă spun spor la treabă tuturor. Participă la România în direct de luni până joi, de la ora 13:15 la Europa FM.